6 august 2023. Un apel la 112 venit din partea unui bărbat care pleca la pescuit anunță că sub o bancă din parcul Diana din Mangalia, situat lângă hotelul Tosca, se află o scenă macabră. Polițiștii se deplasează de urgență la fața locului și în urma cercetărilor stabilesc destul de repede că este vorba despre o crimă. Atenție, urmează detalii care pot afecta emoțional. În fiecare vară, litoralul românesc devine refugiul multor tineri din toate colțurile țării, care vin aici pentru a lucra și a se bucura de distracția sezonului. Pentru acești tineri este o oportunitate de a câștiga bani și de a experimenta independența. Aceeași idee le-a venit și Alinei și Loredanei, două prietene apropiate din Vaslui, ambele în vârstă de 18 ani. Planul lor era simplu, să combine munca sezonieră cu momentele de relaxare. S-au angajat ca și cameriste la un hotel din Saturn și au fost cazate împreună într-o cameră din Mangalia. Zilele păreau să decurgă fără probleme. Alina era o fată ambițioasă, plină de visuri mari. Intenționa să rămână pe litoral până pe 15 august, iar cu banii câștigați plănuia să se înscrie la o școală de șoferi. Provenea dintr-o familie modestă, cu alți 4 frați acasă. Tatăl, cunoscut pentru comportamentul său alcoolic și agresiv, a determinat-o pe mama lor să plece. Alina a rămas o vreme cu el pentru a-și continua studiile, dar, pe măsură ce situația devenea tot mai dificilă, o mătușă a decis să o ia în plasament, oferindu-i un mediu mai sigur. Ei care o cunoșteau spuneau că Alina era o fată liniștită, hotărâtă să-și clădească un viitor mai bun. Visa să devină polițist, iar iubitul ei, Sergiu, era alături și o susținea. Loredana, prietena ei din copilărie, este cea care i-a și propus Alinei cu entuziasm să plece împreună pe litoral pentru a câștiga niște bani. Puțin știa Alina ce o aștepta acolo. Loredana provenea dintr-o familie în care alcoolul și violența era o prezență constantă. La doar 9 ani, a fost martora unei întâmplări traumatizante. Tatăl ei a atacat-o pe mama sa, însărcinată la acel moment, cu o armă albă. Intervenția promptă a Loredanei a prevenit o tragedie. Deși era doar un copil, a putut să o salveze pe mama sa. Cei care o cunoșteau pe tânără o descriau ca fiind o fire rebelă, pasionată de distracții și aventuri și relații pasagere. Avea multe relații pasagere, care erau un subiect tensionat între ea și Alina. Mama Loredanei obișnuia să o compare frecvent cu Alina, subliniind că acesta era un copil bun și cu minte, îndemnând-o să-i urmeze exemplul. Din păcate, Loredana se înconjura de un anturaj dubios și, conform declarațiilor fratelui ei, la un moment dat a început să consume substanțe interzise. Diferențele dintre viziunile lor asupra vieții deveniseră evidente și au început să creeze conflicte. Deși Alina a încercat mult timp să o aducă pe Loredana pe drumul cel bun, relația lor s-a tot deteriorat. Înainte să plece împreună pe litoral, apropiații Alinei au sugerat să renunțe la ideea de a merge alături de prietena ei și să caute un alt loc de muncă. Nimeni nu privea cu ochi buni această relație, iar temerile lor s-au dovedit întemeiate. Ajunse la mare, problemele s-au amplificat. Alina a început să le povestească prietenilor cât de greu era să suporte comportamentul Loredanei. Aceasta se întorcea târziu la cazare, făcea zgomot și aducea necunoscuți în cameră, fără să țină cont de Alina. Relațiile multiple pe care Loredana le avea, inclusiv una cu patronul hotelului, au dus la tensiuni suplimentare. În plus, atitudinea ei față de Alina devenise agresivă. O jignea, o lovea și chiar o încuia afară din cameră. Situația a escaladat atunci când Loredana a rămas însărcinată și a decis să întrerupă sarcina, un gest care a stârnit dezaprobare din partea Alinei. Sarcina trebuia să rămână un secret, dar teama că Alina ar putea dezvălui adevărul familiei și prietenilor a intensificat conflictele dintre ele. Epuizată, Alina a decis să apeleze la superiorii lor, plângându-se patronului hotelului de situația insuportabilă în care trăia de atâta timp. A solicitat să fie mutate în camere separate, însă nu s-a luat nicio măsură. În cele din urmă, Alina a hotărât să demisioneze și să se întoarcă la Vaslui. În noaptea de 15-6 august, înainte de plecare, Alina a rămas trează până în jurul orei 2, vorbind la telefon cu iubitul ei, Sergiu, căruia îi povestise despre toate dificultățile pe care le întâmpinase din cauza Loredanei și care o încuraja să plece de acolo. O oră mai târziu, în jurul orei 3 dimineața, colegii lor de cameră cazați în apropiere au fost treziți de țipete puternice. Îngrijorați, au decis să verifice ce se întâmpla. Am bătut la ușă și ne-au spus că dorm. Adică doar una dintre ele a răspuns, am auzit doar o voce, așa că ne-am dus să ne culcăm. A fost liniște până dimineața.
Eram obișnuiți ca dimineața să o găsim pe Alina în fața hotelului, ori mătura, ori o găseam la o pauză de țigară. Loredana însă a venit la masă, s-a comportat normal. S-a dus la muncă, vorbea cu fetele ca de obicei. Nu doar colegii au observat dispariția uneia dintre fete, ci și superiorii lor. În acea duminică, aceștia aveau să regrete profund faptul că nu luaseră măsuri mai devreme, după ce Alina le raportase că este agresată de colega sa de cameră. Pe măsură ce tensiunea creștea și toată lumea se întreba unde ar putea fi Alina, știrile locale aveau să facă un anunț cutremurător. În parcul Diana din Mangalia, la primele ore ale dimineții, un bărbat care se pregătea să plece la pescuit a descoperit sub o bancă trupul neînsuflețit al unei tinere. Pe la 5:15 mă duceam la pescuit și trecând pe aici că stau aproape, am crezut inițial că este un câine. Când am văzut că este o ființă umană, am încercat să o trezesc, am dat să o trezesc, nu am mișcat deloc, am cerut ajutor la 2 băieți din parcare, eram speriat. Au sunat la poliție și a venit repede salvarea. Fata era chircită sub bancă, era înghesuită acolo. Fața ei era desfigurată total, nu se mai cunoștea nimic. M-a apucat plânsul. Avea părul creț, negru, brunetă. Am intrat într-o spaimă. Nu avea față deloc ca să nu se cunoască. Avea la gât undeva înțepături. Când au venit legiștii, au constatat că nu mai era printre noi de 5 ore. Anchetatorii au identificat rapid victima, Alina Elena Ciobanu. Din primele evaluări a devenit evident că nu era vorba despre un accident oarecare. Întreaga scenă indica o crimă premeditată, iar indiciile arătau clar că atrocitatea nu fusese comisă în parc. Trupul fusese adus acolo ulterior. După ce au discutat cu apropiații victimei și au analizat imaginile surprinse de camerele de supraveghere, polițiștii au ajuns la o concluzie șocantă. Autoarea faptei era nimeni alta decât Loredana Tănăsoaie, colega de cameră și prietena din copilărie a Alinei. Loredana, interogată de autorități, și-a recunoscut imediat vinovăția, declarând că a văzut în filme cum mărturisirea poate reduce pedeapsa. În timpul audierilor, ea a oferit detalii despre ceea ce s-a întâmplat în noaptea fatidică, iar acestea s-au dovedit a fi cel puțin șocante. În seara zilei de 5 august 2023 am mai avut niște discuții contradictorii cu Elena legate de plecarea ei acasă, întrucât știam că vrea să plece din hotel. În camera noastră aveam un cuțit de bucătărie pentru a-l folosi la prepararea hranei. Într-un moment de furie, întrucât Elena îmi răspundea evaziv, am început să tremur. Am luat cuțitul care era pe un raft și inițial am ezitat, însă după aceea am o în gât. Menționez că Elena nu dormea, însă stătea întinsă în pat cu ochii închiși și fața era către perete. Menționez că eu nu am vrut să o omor, însă am avut un moment în care mi-am pierdut firea și am săvârșit această faptă. După ce am Elenei îi curgea din gură și din rana făcută cu cuțitul horcăia, motiv pentru care am încercat să-i pun mâna la gură să nu se audă în celelalte camere. A durat aproximativ o jumătate de oră până a decedat, timp în care m-a zgâriat pe mână și pe gât și chiar și pe spate. Din această declarație, înțelegem că Loredana a privit timp de jumătate de oră cum prietena ei își dădea ultima suflare. Însă acum avea o altă problemă. Ce să facă cu trupul ei? Camera în care locuiam are numărul 111. Menționez că în cameră s-a murdărit de așternutul de pe patul ei, mocheta și salteaua. După ce a decedat, am luat valiza Elenei, am scos hainele ei întrucât avea bagajul deja făcut și cu greu am introdus-o în valiză. Am luat valiza și am ieșit din hotel pe la ieșirea din spate și am folosit liftul ca să cobor. Am stat câteva minute în afara hotelului să-mi revin și am decis să chem un taxi, dar nu eram decisă unde să merg. Am găsit un taxi de Google pe internet și taximetristul m-a întrebat în mod repetat ce am în valiză, timp în care a venit și un coleg de muncă pe nume Vali, căruia i-am zis că plec acasă. Acesta m-a ajutat să pun valiza în portbagajul taxiului, după care Vali a plecat. M-am urcat în taximetru în dreapta față și i-am spus taximetristului că vreau să merg la bancomat și că ulterior mă voi decide unde merg. Eu nu eram murdară pe haine deoarece mă schimbasem în cameră. Taximetristul care a transportat-o pe Loredana a suferit și el un șoc.
Bietul om a declarat că toată întâmplarea l-a făcut să se teamă pentru viața lui și chiar să ia în considerare să renunțe la a mai face taximetrie. Sunt traumatizat rău de tot. Mă doare capul. Sunt terminat. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu m-a omorât și pe mine. Sunt într-o stare nașpa. Vreau să renunț la taxi. Era grea, chiar am întrebat-o: ce ai în valiză? Și mi-a zis că are haine și rechizite. Eu am zis că nu pot să bag, că mă doare mijlocul. Dacă poți să-l bagi, bagă-l, dacă nu, hai că eu plec, că mai am curse de făcut. Și venea un băiat. Cred că erau prieteni. Nu știu cine era. A fost la gară. A vrut să scoată bani de la gară și mi-a zis: nu poți să mă duci la Vaslui. Nu te duc la Vaslui pentru că sunt foarte obosit. Sunt 300 și ceva de kilometri până acolo. Mai fac o cursă sau două și mă duc spre casă. Te las la gară și te duci cu trenul și o să te coste mai puțin. Cursa de Vaslui te costă în jur de 15-16 milioane. Și a zis: nu, lasă-mă în parc. Trăgea de troller. Zic: mai încet. Câte cărți ai luat, că-mi distrugi mașina? Am tras așa și am ținut dintr-o parte și am dat-o jos. A fost la un preot să-mi citească. Nu sunt bine deloc. Eu nu știam ce e acolo. Eu mi-am făcut datoria. Eu, dacă știam, o luam pe aia de acolo? Să renunț la taximetrie pentru că am familie acasă. Taximetristul a observat că am vânătăi pe față și pe gât. Eu i-am zis că m-am lovit la muncă, am plecat spre bancomat și taximetristul m-a dus la un bancomat berede din câte mi-amintesc și cred că am scos 2000 de lei și am revenit în taximetru cerându-i taximetristului să mă ducă în Vaslui. Acesta a refuzat și a întrebat un alt coleg dacă dorește să mă ducă și acesta a răspuns afirmativ, solicitându-mi pentru acest serviciu 1500 de lei. Până să ne întâlnim cu taximetristul care trebuia să mă ducă la Vaslui, eu m-am răzgândit și i-am solicitat taximetristului să mă ducă de unde m-a luat. Pe drum m-am gândit că ar fi mai bine să mă lase în parcul din apropiere pe unde treceam. A fost de acord, probabil pentru că păream derutată. Taximetristul m-a întrebat dacă are cine să mă ia, însă la insistențele mele, acesta m-a lăsat în acel parc. După ce a oprit taximetrul, taximetristul m-a ajutat să dau jos valiza din portbagaj și m-a tot întrebat ce am în valiză, deoarece era foarte grea. I-am răspuns că am haine și rechizite pentru școală. Taximetristul m-a crezut și a plecat. Pentru cursă i-am dat taximetristului 200 de lei, deși valoarea cursei era de 20 lei. Am mai stat câteva minute, m-am uitat în jur să văd dacă sunt camere de filmat sau persoane care m-ar putea vedea și întrucât nu era nimeni, m-am apropiat de prima bancă și am abandonat trupul Elenei sub această bancă. Am încercat să o pun pe bancă, dar era grea și nu am putut. Am luat valiza cu mine și am plecat la hotelul unde eram căzată. Menționez că eram îmbrăcată cu un hanorac cu mai multe culori deschise, cu glugă pe cap, pantaloni negri și pantofi sport negri. M-am deplasat pe jos până la hotelul unde eram cazată și am început să fac curățenie în cameră, ștergând urmele de sânge de pe mochetă și de pe perete, și am luat lenjeria și hainele murdare de sânge și le-am pus într-un sac de plastic, gen sac de pubelă de culoare albastru. Acest sac l-am dus dimineață, în jurul orei 10, în tomberonul hotelului. Cuțitul îl pusesem sub salteaua patului meu, iar după ce am dus sacul mai sus menționat, mi-am amintit și de cuțit. L-am luat și l-am ambalat într-un sac din plastic de culoare galbenă pentru găleata de gunoi și l-am dus la ghena hotelului Narcis. Elena era îmbrăcată cu o bluză roz și pantaloni scurți tip colanți roz cu bleu. Știu că Elena avea un tatuaj temporar pe una dintre mâini, dar nu mi-amintesc pe care anume. Am observat tatuajul când am pus-o în valiză. În jurul orei 10 am mers la serviciu în hotelul Narcis. Menționez că am apucat să stau o oră în pat, dar nu am reușit să dorm. În timp ce mă aflam la serviciu, în jurul orei 15 a venit un echipaj de poliție care m-a preluat și condus la sediul poliției municipiului Mangalia, unde am fost întrebată de unde provin leziunile pe care le am. Inițial am spus că am căzut, însă ulterior am recunoscut fapta, deoarece am văzut în filme faptul că dacă recunoști fapta săvârșită, primești o pedeapsă redusă. În aceste imagini vedem cum Loredana
este observată când cară geamantanul în care se aflase prietena ei. Sergiu, iubitul Alinei, a fost în stare de șoc. Se pare că după ce a comis fapta, Loredana i-a luat telefonul prietenei sale și a început să-i scrie lui Sergiu. Eu am vorbit cu Alina până la ora 2. Mi-a zis că vrea să se culce. Pe la 4:30 mi-a dat mesaj că vrea să se despartă de mine, că m-a înșelat. Când am văzut asta, mi-am dat seama că nu e ea. Am tot insistat să-i scriu și să o sun și pe la 5 fără un sfert mi-a scris că pleacă acasă, că fumează o țigară pe o bancă și că așteaptă să vină taxiul. Mi-a scris. Când am văzut mesajele astea, am încercat din nou să o sun. Am văzut că nu răspunde și i-am dat mesaj colegei ei, Loredana, care mi-a zis că a plecat cu o geantă, dar nu știe unde. Am întrebat-o ce s-a întâmplat, că nu are cum să plece acasă doar cu o geantă. I-am zis să-mi dea un mesaj dacă se întoarce. Văzând că Alina tot nu răspunde, i-am dat un mesaj unui băiat de acolo. L-am rugat să se ducă să vadă ce s-a întâmplat, că Alina nu răspunde. Băiatul acela a tot sunat-o, iar apoi s-a dus la ușă la ele. Loredana mi-a dat mesaj că ce tot trimit atâția băieți la ușa ei, că ea de unde să știe cu cine umblă Alina. Am rugat-o să mă anunțe dacă dă totuși de ea. Pe la ora 8 i-am dat mesaj Loredanei și am întrebat-o dacă mai știe ceva de ea. Mi-a spus că a venit în cameră, dar că a plecat repede. Aproape că nici nu a simțit când a venit Alina și și-a lăsat telefonul. Am întrebat-o dacă sigur a plecat și mi-a trimis o poză cu ghiozdanul ei. Mi-a spus că telefonul îl are pe pat, dar e închis pentru că nu mai vrea să vorbească cu mine. Am întrebat-o de ce nu ar vrea, că ea nu ar face așa ceva. Mi-a spus că Alina nu mă iubește, că nu dă 2 bani pe mine. Apoi am început să le dau mesaje colegelor ei, în speranța că aș mai putea afla ceva. Alina nu avea parolă la telefon. Cred că Loredana i-a deschis telefonul și a scris. Alina scria corect, punea virgule, iar mesajele de acum nu erau scrise așa. Simțeam că s-a întâmplat ceva, dar nu m-am gândit absolut deloc că nu mai e în viață. Am văzut la știri că ea a declarat că a omorât-o din cauza mea, că mă înșela, dar ce treabă are asta? Eu o știu destul de bine pe Alina, nu cred că mi-ar fi făcut așa ceva. Loredana i-a spus de multe ori Alinei să mă înșele. Cred că ea era geloasă pe relația noastră. Ea avusese înainte o relație cu un băiat care o bătea, se comporta urât cu ea. Ea era geloasă că Alinei îi era bine, era fericită, eu nu mă comportam urât cu ea. Cred că a fost invidioasă, a încercat să ne despartă, că îi spunea tot felul de lucruri. După arestarea sa, mama Loredanei a început să o viziteze regulat la închisoare. Într-una dintre aceste întâlniri, fata i-a spus, fără nicio urmă de remușcare, să zici mii de bogda proste că nu ți-am adus-o acasă. Această declarație dezvăluie un aspect ascuns al personalității sale, o gelozie profundă acumulată de-a lungul anilor față de Alina. Gelozia aceasta, probabil alimentată de comparațiile constante făcute de propria sa mamă, care o încuraja mereu să urmeze exemplul prietenei sale, a fost ca o flacără care a ars smognit până când a izbucnit într-o tragedie. Este o declarație care subliniază cât de adânc rădăcinile invidiei și ale frustrării pot afecta un suflet deja chinuit. Familia și toți cei care au cunoscut-o pe Alina au fost profund șocați de cele întâmplate. Alina era văzută ca un model de ambiție și speranță, o fată care își dorea să depășească greutățile vieții și să construiască un viitor mai bun pentru ea. La mormântarea ei, sute de oameni s-au adunat pentru a-i aduce un ultim omagiu. Acest caz este trist din multe perspective și scoate în evidență eșecurile unui întreg sistem. Atât Alina cât și Loredana proveneau din medii disfuncționale, unde violența domestică și consumul de alcool erau lucruri obișnuite. Este greu de crezut că vreuna dintre ele a beneficiat de sprijin emoțional sau consiliere psihologică în copilărie. Deși ambele fete au fost marcate de traume similare, modul în care au gestionat această durere a făcut diferența. Alina a ales să-și canalizeze suferința într-un scop nobil, să construiască o viață mai bună. Pe de altă parte, Loredana a replicat comportamentele violente și destructive pe care le-a văzut în propria sa familie, perpetuând cercul vicios al agresivității. Un alt aspect tragic al acestei povești, din punctul meu de vedere, este lipsa de acțiune a celor din jur. Patronii hotelului, deși informați de Alina despre abuzurile suferite, nu au intervenit la timp. Poate că dacă cele două fete ar fi fost cazate în camere separate mai devreme, tragedia ar fi putut fi evitată. Acest caz este, din păcate, un exemplu al extremelor. Alina simboliza ambiția, dorința de a construi, în timp ce Loredana întruchipa pierderea controlului și impulsul destructiv. În vara anului 2024, justiția a dat verdictul final în cazul crimei care a zguduit Mangalia și întreaga țară. Loredana a fost condamnată definitiv la 16 ani de închisoare.
Mărturisirea acesteia, făcută în încercarea de a obține o pedeapsă mai mică, a demonstrat o înțelegere superficială a gravității acțiunilor sale. Pentru familia Alinei, verdictul a fost un pas spre obținerea unui minim de dreptate, deși pierderea lor rămâne ireparabilă. Vă mulțumesc că ați urmărit acest episod. Ne revedem curând cu o nouă poveste. Până atunci aveți grijă de voi, de cei dragi și nu uitați, fiți vigilenți și rămâneți în siguranță.